Bună, eu sunt Andreea și bine ați venit sau revenit pe canalul meu. Astăzi filmăm unboxing de la Bastor. Am reușit pentru prima dată să comand ambele cutii de la Buzzbox. Și așa arată. Aceasta este cutia deluxe, care a costat 70 de lei. Și cutia Selection, pe care nu știu cum să o arăt, că... pe partea asta, ok. Și asta este cutia Buzzbox Selection, care a costat 50 de lei. În total, 120 de lei. O să le desfac și vedem ce avem în interior. Am desfăcut cutiile și haide să vedem ce se află în interior. O să începem cu Buzzbox Deluxe. După cum ne-am obișnuit, cutiile de la Bastor vin în partea de sus cu o hârtie asemănătoare culorilor sau tendinței în care se află respectiva cutie. Cea de lux este cu o hârtie albastră. Și haideți să începem. Am aici prima dată ghidul de la Buzzbox și în interior vom descoperi atât produsele de la Deluxe cât și de la Selection. Se trec toate în el. Pe spate avem și un concurs Buzzbox, ca de obicei. Din el o să vă citesc câteva lucruri despre fiecare produs. Avem un voucher pentru o bijuterie cadou la achiziții de minim 400 de lei pe site-ul celor de la Nissan, decembrie 2020. Avem un pliant de la ACM, laborator dermatologic, de la Novafem. Un flyer de la Secom, care arată așa. Și cred că am terminat cu flyerele. Am o ciocolată uriașă de la Toblerone, care arată cam așa. Ea este cu lapte. Am văzut-o și la fete. Nu mă așteptam, sincer să vă spun, sau sincer să fiu, să fie atât de mare. Eu am mai mâncat Toblerone, dar n-am văzut niciodată la un gramaj atât de mare. Are 360 de grame. Și haideți, dacă tot am zis, să vă spun și câteva lucruri despre această ciocolată. Este cunoscută pentru forma sa triunghiulară neconvențională. Știți că toate de la ei vin în această formulă, în această formă. Pachetele de sărbătoare de 360 de grame se potrivesc perfect sub bradul de Crăciun și nici măcar nu trebuie împachetate în hârtie de cadou. Ediția de iarnă include de asemenea și variantele de 100 de grame cu lapte sau fructe și nuci în ambalajele cu mesaje jucăușe de iarnă pentru a crea o atmosferă de sărbătoare alături de cei dragi. Dar nu v-am arătat, asta are My Best Elf pentru cel mai bun elf al meu, nu? Sau cel mai bun elf al meu. Ok, pe asta de aici din cărticică este scris My Dear One. Și să vă mai spun, este o ciocolată elvețiană cu lapte, bucăți de nuga, miere și migdale, numai bună de oferit cuiva. Mai departe, avem o cremă de mâini de la Farmec. Cremă de mâini și unghii cu ulei de argan. Are 100 de mililitri. Eu mi-am cumpărat din Carrefour. Îmi simțeam mâinile foarte uscate la un moment dat, într-o zi când eram la promoție și m-am gândit că să încerc și asta de la Farmec. Este un produs sau este o cremă foarte grasă. Este necesară o foarte mică parte de produs aplicat pe mâini, așa fel încât să ți le hidrateze foarte bine, plus că mâinile nu rămân lipicioase după sau slinoase, așa, adică mie îmi place foarte mult, sper ca și aceasta să fie în același fel. Se știe clar că este o firmă românească, tradiția celor 130 de ani de existență a casei cu Farmec sau Farmec a arătat că există ceva mai presus de frumusețe. Mâinile, oglinda sufletului, sunt expuse în permanență la soare, vânt, frig, iar contactul cu produsele desfectante, apa și săpunul sau detergenții usucă și irită pielea.
În sezonul rece îți recomandăm să folosești crema Frevent pe pielea curată după fiecare contact cu apa și ori de câte ori simți nevoie de un plus de hidratare și împrospătare a mâinilor. V-am spus, eu după ce folosesc dezinfectant simt nevoia de a folosi cremă, așa că o păstrez în geantă. Haideți că sunt curioasă de șampon. Cam așa arată el. Vine în varianta de 200 de ml. Este complementar tratamentelor împotriva căderii părului. Și haideți să-l și desfacem ca să vedem cum arată sticla. Eu am văzut, a fost o campanie de testare. Din păcate nu am fost aleasă la ea, dar mă bucur că l-am putut regăsi în BuzzBox ca să pot să-l testez. Iar despre acest șampon, ce să vă spun de aici? Conceput special pentru părul lipsit de strălucire și fragil, îi conferă acestuia o baie de energie, o sursă de frumusețe și vitalitate. Sunt produse dermatocosmetice care se adresează principalelor probleme ale părului, adică păr gras sau cu tendință de îngrășare, păr uscat, mătreață, păr deteriorat și căderea părului sau pur și simplu pentru menținerea sănătății fără probleme. Eficacitatea sa este crescută prin utilizarea împreună cu un tratament anticăderea părului sau alternativ cu șampoanele de îngrijire Nova Femme. Deci ăsta este practic un șampon tratament. Eu oricum le folosesc în... este, după cum ați văzut, recomandat să nu fie folosit doar acesta. Eu v-am spus și cred că am mai menționat acest lucru. Nu folosesc același șampon de două ori sau de... Nu știu cum să explic, de două ori la rând. Hai să continuăm cu multivitaminele de la Alive. Așa arată ele. Este o cutiuță și înăuntru probabil se află o sticluță cu capsule, pe care o să o vedem imediat. Hai să o și desfacem. Este de la Secom. Complexul de vitamine și minerale Alive, care conține 133 de ingrediente naturale esențiale pentru necesarul tău zilnic de energie. Hai că am reușit într-un final să și desfac. Da, după cum vă spuneam, este o sticluță și aici se află comprimatele sau capsulele de vitamine. Cam așa arată. Ne spune cât sunt în interior? Nu, ne spune aici. Hai să facem, este aici o broșurică. Nu ne spune. 30 de bucăți. Contribuie la menținerea tonusului, vitalității, metabolismului energetic normal, reducerea oboselii sau a extenuării și funcționarea normală a sistemului imunitar. Interesant. Se absorbă în circuitul sangvin în mai puțin de 30 de minute. Conține extract de fructe, legume și plante verzi. Și sunt date câteva exemple aici pentru susținerea necesarului de antioxidanți și a ratei de absorpție a nutrienților. Mi se pare destul de interesant. Eu am mai testat și, dar bine, nu cred că se încadrează cam în aceeași situație, niște comprimate, încă le testez, așa că probabil astea o să fie următoarele pe care o să le încercăm. Avem și ceai. Ia să vedem, să vă spun câte ceva dacă să nu vorbesc aiurea. Ceaiul organic Passion Fruit Mint de la Tilia, sper să pronunț corect, este o adevărată explozie de arome și poate fi savurat oricând, în timpul zilei, alături de o gustare dulce. Așa arată, se infuzează un plic piramidă de ceai, timp de 3-4 minute, în 200 de ml de apă fierbinte. Se beau 1-3 căni pe zi sau conform recomandării consultantului de specialitate. Are 20 de piramide, 20 de bucăți de plicuri, a câte 2 grame în cutie și arată destul de interesant. Sperăm să fie și bun. Mai departe avem gama cremelor de ciocolată tartinabile de la Grintella și avem așa două bucăți.
pe care o să le consume cu siguranță Cristina, pentru că ei îi plac chestiile de genul acesta. Avem o cremă de ciocolată cu alune de pădure, care arată așa. Și o cremă vegană cu ciocolată, care arată așa. Deci, să vedem ce vă pot spune eu. Chiar putem trăi fără zahăr, fără aditivi, arome sau conservanți artificiali, fără coloranți sintetici și fără compromisuri în momentele noastre de relaxare, când optăm pentru un desert sau o gustare dulce cu ingrediente de calitate. Grindela cu lapte sau vegană este ideală pentru mic dejunuri fără zahăr, dar și ca desert înclătite pentru sau pentru glazurarea prăjiturilor. Are o textură moale, ușor de întins, lasă loc liber imaginației fiecăruia și vă provocăm să realizați postări creative în care să ne încântați cu rețete savuroase. Sperăm să reușim să facem postări interesante despre câteva din produsele care se află aici. Mai departe avem niște biscuiți. Tot așa, Cristina este foarte încântată de lucrurile de genul acesta. Ea le testează pe marea majoritate, îi plac lucrurile pe care nu le-am mai mâncat până acum și lucrurile care mie mi se par puțin ieșite din comun. Aici avem biscuiți soia, smochine 200 de grame, cu făină integrală de grâu, soia și îndulciți cu pastă de smochine, nu numai că sunt delicioși, ci și reprezintă o sursă importantă de fibre, zinc și mangan. Desavurat alături de o cafea aromată, recomandarea noastră pentru acest sezon. Avem și o reducere de 20% până pe 31-a. Ah, ce interesant. Și am un... M-am dat cu virgulă. Ok, hai să continuăm ca să nu... Scuze pentru pauza asta. O să citesc și o să vă las în comentarii dacă codul poate fi folosit. Ah, da, ok. Bun, am văzut acum. O reducere de 20% folosind codul BUZ20 pe www.nutrivita.ro. Scuze de pauză, îmi dăduse puțin cu virgulă. O să... Se înțeleagă, o să explic echipe tehnice, se uita puțin dubios la mine. Aici avem un lapte Maresi, lapte condensat. Cristian era foarte încântată de acest lucru. Nu știu de ce, nu știu, nu pot să-l desfac. Hai să-l scop pe aici, gata. Eu am văzut sticluțele astea în magazine, doar că nu mi s-a părut un lucru interesant. Acum că l-am primit în cadrul acestui BuzzBox, cu siguranță o să-l testăm. Cristina, v-am spus, este încântată, ea o să-l testeze, cred că. El este un lapte condensat pentru cafea, în principal. Creat special pentru cafea, produs în Austria, din lapte proaspăt, provenit de la vaci crescute pe pășunile din Alpii austrieci. Calitatea excepțională a laptelui și designul clasic al ambalajului din sticlă sunt recunoscute în întreaga Europa. Pentru a produce 500 de ml, un lucru interesant, știați că, gen, pentru a produce 500 de ml de lapte condensat, Maresi, este necesar un litru de lapte proaspăt integral. Tocmai de aceea, laptele condensat Maresi se numește și lapte dublu concentrat, astfel oferă o textură și o savoare aparte băuturilor pe bază de cafea. Nu știu cum o să-l folosești, Cristina, dar îți urez succes. Că tu nu bei cafea. Bun, aici teoretic s-a încheiat BuzzBox Deluxe, dar eu mai am câteva produse aici pe care o să vi le prezint. Am două mostre de capsule de la Lenor. Una este Lenor detergent, utilizat imediat după deschidere, dar nu ne spune, Spring, prospețime de primăvară, și asta este Gold Orchid, sunt două capsule așa. Așa. Mai am un baton de la Isostar, care nu este prezentat în cel de lux, l-am văzut în cel
Selection, pe care o să-l vedem imediat. Deci este un baton de 35 de grame și arată cam așa. Ok, și ultimul produs din această cutie, pentru că s-a început să se dea și cu aspiratorul, este o cutie de măști, de 50 de măști. V-am spus, nu se află în BuzzBox, ei bine, nu cred că nu se află în, cum îi spune, în ghid, pentru că probabil nu putem, adică nu este necesară o postare despre aceste produse. Sunt niște produse complementare vieții pe care o avem în momentul de față, așa că cu siguranță o să le folosim cu plăcere. Vedem și ce se află în cutia de la BuzzBox Selection. Tot așa o să-i desfac acest ambalaj. Aici am un, o hârtie de aceasta colorată, portocaliu. A căzut o bucată de hârtie. O să începem cum am început și mai înainte cu pliantele. Avem din nou BuzzBox-ul, ghidul. BuzzBox, un pliant de la AKM, Nova Femme, un pliant de la ceaiurile Veda, ceaiuri pentru toată familia, arată așa, sunt produse în Prahova, România, avem un flyer de la Techir, ați văzut și în BuzzBox-ul trecut sau acum ceva timp, în fine, într-un BuzzBox am avut un săpun solid de la ei. Din nou avem un voucher pentru o bijuterie cadou la comandă de 400 de lei de la Nisa. Și acum, dacă am terminat cu flyer-le, zic să vedem ce se află în cutie și îmi desfac acum. Așa, dau asta la o parte și să încep cu primul produs pe care l-am trecut și aici. Este un ulei de masaj de la Techir, un ulei de masaj relaxant. Hai să-l desfac așa din folia asta. Probabil a fost pus pentru protecție. Dacă nu pot să o desfac. Mă enervează tare folia asta că se lipește așa bucată de bucată și se dă jos greu. Așa arată. Nu știu cât o să-l folosesc, săpunul mi-a fost util, l-am folosit. Ăsta probabil o să-l pun într-un giveaway sau ceva de genul acesta și o să ajungă la voi. Mai departe am o ciocolată, dar hai să continui tot așa ca să vă vorbesc puțin. Hai să vă vorbesc puțin despre ulei de masaj totuși, să nu trec așa peste el. Transformă produsele Techir în litoaruri de... Nu. Este un brand românesc cu produse home spa și cosmetice inspirate de proprietățile curative ale apei și nămolului de la Techir Girl. Ne oferă în acest sezon un moment de răsfăț bine meritat prin uleiul de masaj și hidratare. Are un mix de uleiuri vegetale care oferă o hidratare intensă a pielii și relaxarea întregului corp datorită uleiurilor esențiale de portocale dulci și scorțișoară prin compoziția sa. Ia să vedem cum miroase, dacă tot m-a făcut curioasă. Wow, ce bine miroase! Miroase iarnă! Da, doar că eu nu știu, nu mă masez și nu sunt adepta acestor momente de relaxare. Uite, are în interior și bucăți de portocală, foarte interesant. Treceam mult prea repede peste acest produs. Mi se pare un produs foarte interesant, iar mai ales pentru persoanele care, într-adevăr, se relaxează așa, este perfect. Avem și un cupon de reducere, pentru o reducere de 25 de lei, de 25%, scuze. Și avem, poți să beneficiezi de comenzi de minim, la comenzi de minim 100 de lei, transport gratuit. Mai departe avem o cutie de capsule Ariel All-in-One Pods. Arată cam așa, sunt 13 capsule aici.
O singură capsulă curăță impecabil, îndepărtează petele, oferă strălucile hainelor, împrospătează, este eficient la 30 de grade Celsius și o putere suplimentară de îndepărtare a petelor. Este simplu de utilizat și 100% dizolvare în apă. Este un produs care nu mai necesită, puteam nici să nu citesc despre el, pentru că cu siguranță toată lumea îl cunoaște și marea majoritate dintre voi cu siguranță îl folosiți deja. Eu nu sunt adepta capsulelor sau, na, familia mea nu este adepta capsulelor, noi folosim produsele de curățare lichide, astea mi se par cele mai ușor de folosit. În condițiile în care unele capsule nu se dizolvă, ăsta, sincer, ăsta, All in One Pots, nu l-am testat până acum, deci nu știu cum se prezintă, nu am de ce să mă pronunț strict pentru el, dar anumite capsule nu se dizolvă la temperaturi mai mici de, știu eu, 60 de grade și nu toate hainele pot fi spălate la peste 60 de grade Celsius, știm cu toții, da, trecem peste. Un produs care e super așteptat, cel puțin de mama, când a văzut ce se află în Buzzbox, a fost foarte încântată. Avem un Lenor, o variantă așa foarte mare. Mama spunea că e mai mică, eu i-am spus că este mare, n-a vrut să mă creadă. Un Lenor nou. Mă așteptam să fie cel cu cel Gold Orchid, dar este unul nou. Mamă, ce bine miroase! O să vezi și tu după. Echipa tehnică vrea și ea să miroasă. Este un Lenor pentru 50 de spălări. Este... Ia să vedem, să vă spun câteva cuvinte despre el. Înțelege cât de important... Lenor înțelege cât de important este ca hainele tale preferate și lenjeriile tale să-ți ofere emoții parfumate care durează și durează. Noua colecție Lenor într-o gamă de parfumuri proaspete alese cu grijă care să te facă să atingi o stare de bine. Balsamurile din colecția Lenor păstrează prospețimea parfumată și te ajută să te încarci cu emoții pozitive. Mi-a foarte, foarte bine. Vă spuneam și în empty-uri. Mie cel mai mult îmi place Lenorul clasic. Ăla mi se pare că persistă cel mai mult pe haine, dar o să-l încercăm cu siguranță și pe acesta și o să aflați detalii despre cum s-a prezentat pe haine în empty-ul viitor. Am și aici o cutie de ceaiuri. De data aceasta este de la Evolet Selection Forest Fruits. Așa arată. Este un ceai rafinat, porționat sub formă de piramidă, infuzor, ușor de folosit. Pentru voi am selecționat arome de fructe de pădure cu hibiscus, măceșe, zmeură și coacăze negre, fructe bogate în vitamina C, într-o ceașcă de ceai perfectă pentru a fi savurată atât caldă la mic dejun, cât și rece ca o băutură răcoritoare și aromată. Se recomandă infuzarea timp de 3-5 minute înainte de consum pentru o aromă plină de savoare. Ei bine, că sinele astea cred că sunt potrivite pentru tine, deci poți să le testezi cu siguranță, ți le și ofer. Cadou de Crăciun. Printre altele, bineînțeles. Mai departe avem o ciocolată care, din păcate, s-a rupt și e puțin topită. E din cauza căldurii de aici. Dar asta este. Este o ciocolată de la Milka, Dark Milk, cu lapte alpin. Despre ciocolata asta nici nu cred că mai trebuie spuse alte cuvinte. Este o ciocolată cunoscută și răscunoscută de toată lumea, cu siguranță, care are și un preț, zic eu, mic în magazine. Dar haideți totuși să vă spun câte ceva. Anul nașterii celebrului nume Milka, așa la ambalajul lui MOV, este 1901, iar în 1972 agenția de publicitate Young and Rubicam creează văcuța Milka, ce va deveni figura emblematică a mărcii. O tradiție ce se întoarce în timp acum aproape 200 de ani, când Philip Schuchard, sper eu să pronunț corect, deschide propria ciocolaterie în Nürnberg, unde produce manual și vinde ciocolată fină de casă cu lapte din Alpi. Ok, apoi avem un baton Isostar.
care arată așa și este cel cu alune și ciocolată la 55 de grame, asta este. Uite, am găsit despre celălalt, era scris mai încoace. Da, 55 de grame are, celălalt avea 35. Este mixul ideal pentru activitățile sportive, are carbohidrați, proteine, vitamine esențiale, cum ar fi B1, B2, B6, PP, C și E, fără coloranți și conservanți. Da, nu sunt adepta acestor batoane, dar o să le încercăm. Și mai am aici un produs de la Nova Farm. Un șampon energizant. Nu este același lucru, este fix completarea. Interesant. Până acum nu mi-am dat seama că cele două cutii se completează într-un anume fel și într-o anume măsură. Deci, asta, ce a fost data trecută a fost la 100 de mililitri. Nu, la 200 de mililitri. A, ok, același lucru, doar că are cantități diferite. Hai că am descoperit. Nu? Avem varianta de 100 și de 200 de mililitri. Și este același lucru. Da. Interesant că atât în Selection cât și în Deluxe poate fi testat acest produs. Acum când eu am primit aceste cutii, cu siguranță acestea nu mai sunt pe stoc. Din păcate le-am prins foarte greu. În momentul în care ele apar pe stoc, site-ul se blochează și dacă nu ai un abonament făcut, șansele să le prinzi pe amândouă sunt foarte mici. Dovadă că de data aceasta este prima dată de când îmi comand și cred că este a patra oară, nu? L-am avut, da, tot anul mi-am comandat și cel de primăvară, cel de vară, cel din toamnă și acum ediția de iarnă, așa că varianta de a reuși să-ți comanzi ambele cutii, dacă nu ai abonament, este foarte, sau șansele sunt foarte mici. Cam atât am avut să vă spun, sper că v-a plăcut acest unboxing, va fi unul destul de lung pentru că am vorbit puțin despre fiecare produs în parte. Dacă voi ați testat produse din cele prezentate până acum, puteți să-mi lăsați în comentarii cu produsul vostru preferat sau dacă ați vrea să încercați ceva anume, puteți tot așa să-mi spuneți și poate reușim să ajungă și la voi produse din cele pe care le-am primit eu. Până data viitoare, eu am fost Andreea și v-am pupat!